Festivalul Internațional de Folclor la Fântâna Dorului a avut loc în data de 15-17 iulie 2016 în vechiul și frumosul oraș transilvanian de la Poalele Măgurii și Mleu Silvaniei, aflat în aceste zile la 765-a aniversare, manifestare aflată la cea de-a 16-a ediție. Formațiile participante din Basarabia, Cernăuți, regiunea Transcarpatică, Slovacia și România au făcut parada portului popular de la Clubul Copiilor spre scena amenajată în centrul orașului. Aici, în prezența oficialităților, gazdele au înmânat colacul tradițional și ștergura străbună, rodul pământului. Invitații s-au bucurat de ospitalitatea românească aici, la Șimleu Silvaniei.